Aridon. Aniversăm împreună stilul care ne definește. Pentru unii e prima pereche de blugi preferată, iar pentru alții locul unde se întâlnesc brandurile legendare. Am fost alături de tine la fiecare etapă din viața ta. Ne-ai ales pentru momentele care contează. Fiecare pas al tău a fost și pasul nostru. Acum, oriunde te afli în Moldova, shoparidon.md îți livrează brandurile tale de suflet mai simplu, mai rapid, mai aproape. În spatele tuturor clienților mulțumiți se află munca unei echipe dedicate, pasiune, implicare, profesionalism. De 33 de ani, Aridon inspiră încredere.